Elena, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratorii necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Așa, Elena, inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te maximal. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calm și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr tu te scufunzi de 10 ori mai adânc
5. Totul devine mai relaxat. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. La 3, ne deconectăm de la conștiință colectivă. 1, 2 și 3. Mergem la 3 într-un spațiu hipnotic. 1, 2 și 3. Elena, am avut un atac. Te rog să-mi spui de ce este legat acest atac. A intrat în energia. Că e ca o, știu, văd în față ca o stea neagră care e mișcătoare și o energie neagră în interior. A fost o încercare de a mă bloca pentru a Nu, dezvălui prin sesiuni da, careva secrete. da, a aruncat o, știi, cum se aruncă, cum expulzează luminile, a aruncat-o de asta, o stăluță de asta neagră în scoate energia, că n-ai primit-o, dar a fost unda care ți-a intrat. Vreau să te întreb, având în fața mea 3 teme propuse spre investigație, din partea la care temă am fost. Cea din mijloc. Mhm, am știut, am știut. Bine. La 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2 și 3. Mergem într-un spațiu prielnic pentru a investiga tema de astăzi. 1, 2 și 3. Vreau să le mulțumesc celor care mi-au propus acea temă din mijloc pentru a o investiga. Ai ales-o de la început. Asta. Mhm, mhm. Da. Așa, Elena, tema noastră de astăzi este COVID-19 Mm. Ah, și asta. laboratoriul din Wuhan. La 3 te conectezi cu această informație. 1, 2 și 3. Te-ai conectat. S-a format un portal negru ca o pâlnie. Nu ne pasă nouă de acest Merge în portal. jos.
E vorba de unde duce informația, Mhm. unde, la ce nivel e și unde este. Când auzi Iohan, acest cuvânt, această denumire, ce simbol geometric se aprinde în fața privirii tale interioare? E, în față mi apare, de pe simbol negru, asta de păun, Mhm. coada de păun desfăcută, dar nu este cea luminoasă, este de întuneric și din spate vine ca în spatele cozii a venit nu știu, ca o agvilă, dar este de întuneric și are ciocul. Aici deasupra are uh, ceva. Este navă. E simbolul navei. E o navă. Navă a cui? Avioanelor. Aviarelor. Gripa aviarelor și nava aviarelor. Deci am mers în aviar. Este mult mai complex, dar ce m-a dus la aviar este uh, virusurile astea transformate în astea nanobotice. Luată un virus pe văd ca o particulă metalică, minerală, pe care o să face ca să magnetizează. E asta e atrasă magnetic când e pusă pe o celulă vie, uh, începe să circulă și e atrasă de cum o văd și cum vine informația de celula proteică, de proteine. Eu văd că intră într-o celulă și este, da, trece prin interior și văd că e ca un ceva că explodează și transformă. Îmi vine că e aparat. Este un termen tehnic din medicină, aparat Golgi. Adică transformă energetic și transformând asta energetic ajunge ca în spirala asta de ADN și retransformă din nou, se schimbă, văd, nu mai este lumină și celulă vie, este ca o celulă, ca o spirală așa semimetalică cu biologic. Asta fac din combinația asta de virus cu metalul ăsta, metal mineral. Și îmi vine, asta este, așa este grafen. Grafenul mi-a Da, venit și mie. da. Descrie culoarea aurii de deasupra clădirii laboratorului înainte ca evenimentul să aibă loc. Nu, nu este, păi în primul rând că este închisă.
holograf. Deasupra și deasupra este navă. Este navă uriașă. Ea este închisă ca într-o... Se vede doar clădirea, dar e închisă holografic. Dar, în realitate, navă de sub și de desubt și deasupra. De sub sunt astea care întregi, întregi structuri care se plimbă pe toată Terra și aici e ca o stație. A- Și deasupra este o navă imensă. Și asta și de desubt deasupra se formează ca o hologramă să nu se vadă că deja sunt multe entități pe aici. Și la Clădirea monitor imens. Da, laboratorului este doar o părticică da. din o navă imensă. Nu, clădirea este clădire, deasupra este nava. Mhm, mhm. Deasupra este nava. Și de deasupra și de desubt, să nu se vadă entitățile, formează holograme de astea. Mhm, mhm. Sunt foarte multe entități. Experimentele numite gain of function au fost o încercare de a încrucișa energiile a doi egregori diferiți. Am mai mult. Egregori diferiți, să se formeze un singur egregor din mai multe egregoare, nu numai din două. Să facă unicitate, a fost o încercare de a, de a se uni entitățile dintre ele, să lege egregorii pe structuri religioase, sociale, tehnologice și economice, să facă niște înțelegeri care să... Să profite multilateral. Da, și acum este, dar nu este funcțională. Adică nu le iese, văd că nu se structurează energiile gregoarelor. Adică acolo nu sunt numai ei, este și energia umanilor, este energia ființelor umane, mai sunt acolo. Și văd că e ca într-o energie care încearcă să le adune și să le formeze o sferă mare să înconjoare Terra, dar văd că ele se tot separă. Știi cum se separă apa de ulei? Cam așa e, că sunt de diferite energii și densități și nu le poate. Și cu tot spațiul ăsta, cu navele astea care încearcă așa zis, să curenteze spațiul, să le am, să formeze un amalgam, nu pot. Cum arată matricea informațională a virusului? Un cristal, un păianjen sau altceva? Mm, Mini-robot, ca un virus mini-robot care invadează și distruge tot. Picioare subțire. Știi cum mi-a venit din fizic imaginea robotul ăla ca un cățel cu cap care s-a a intrat peste tot să-l vadă toți, în toată omenirea. Cam așa arată. Le are structura aici e mult mai văd complexitatea între robot, mini-roboți, văd cum adună energia între ele, că ele vor să... Da, la uh, nanoboții ăștia care sunt asemănători,
vor să controleze din interior, să transforme uh, ener- mm, materia energetică în semi-robotică și văd că corpul uman nu mai este așa fluidic, este ca un gelatinos, așa, așa. Și la nivel mare, cum sunt roboții ăstea, să lucreze cu ei, să face ca o simbioză între uh, umanii ăștia bionici și roboții. Și lucrează ca o simbioză, știi cum e la nivel tehnologic, cum suntem noi oamenii, cum suntem cu animalele. Adică, da, aici este la nivel tehnologic și folosit pe nivel tehnologic. Cine Asta. era, da, cine era prezent în planul subtil în momentul îmbinării lanțurilor genetice? Sunt multe entități. Mantidele a atras acolo. Toți au vrut de cum, în felul lor uh, să-și manipuleze masele care le au sub influența lor și obediență și influență și în același timp să dezvolte ceva mult mai mare. Tipica iului, așa, dar ele se controleze. Și mantidele sunt pe nivel de cercetare foarte mare, au, lucrează în aspectele astea de a dezvolta ceva unic și a controla și au atras acolo, fiindcă este spațiul lor. A doua sunt aviari aici. După aceea, și bineînțeles că sunt și draconienii, sunt și reptilienii, sunt toți. Mai sunt alte astea care seamănă cu anima, cu ființele astea de prin apă, arachnoizi, văd mai multe. Deci mm, au vrut, într-adevăr, și vor și au un proiect să controleze. De fapt, baza este a eu. Să, Au să nu fost le mai... atrași Da. acolo de ritualuri? Așa zi, da, sunt ritualuri. Până la urmă, și tehnologia asta, și știința, și astea, știi, sunt transformate, nu mai sunt specific ritualurile cum le știm noi, cum se știu din fizic, este ceva mult mai tehnologic. Că au pus simbolul, Tehnologia tot este pe un tehnologie, ritual. da, da. Au pus simbolurile pe tehnologie, le-au transformat nu mai este energie, le-au transformat tehnologic, înainte erau ființele umane și le în, eu văd le energizau, acum le energizează ființele umane, energizează tehnologia asta, zona tehnologică și pornește ca un mecanism și știe indirect. Se hrănește entități, se, gr- se, duc se duce în tehnologie și de aici și e ca și cum își împarte prada. Uh, Dar baza este tot energia.
ființelor, dar urmăresc ceva mult mai amplu ca să pot să prindă, să încapsuleze planeta Terra. Nu o pot încapsula niciun fel. Și aduc tot felul de deci e ca o mișcare de tehnologie, fiecare își aduce tehnologia și o implementează. Pleacă, vin, ce nu merge, schimbă, deschid portalul, se folosesc de portalurile astea, care sunt cei care lucrează cu portalurile cu 1-1, cu alinierea planetelor, prin astea aduc. Și aici s-a folosit, văd că toată tehnologia, tot sistemul ăsta, eu văd că a fost adusă când au fost alinierea înainte. De ceva timp a fost o aliniere totală a planetelor. Și aici s-a format un portal imens și s-a făcut schimb masiv de tehnologie pe agenda următoare. Și văd că acum e și asta într-o formă, deci se urmărește agenda uh, totală de asta, de a prinde totalitate, dar schimbă tacticile, cum s-ar zice. Că nu reușesc, nu ajung să o încapsuleze, să o prindă, să facă ce vor din ea. Și acum e schimbată tactica. Văd că văd momentul prezent, nu sunt. Concretizează alte tactici. Da, Virusul a scăpat accidental, da, nu. ca un vas spart sau a fost o desfacere de sigiliu ritualică? În momentul când s-a desfăcut, era peste tot virus. Doar au tras și de sus și de jos cu el și a fost ca o simplă, ca o... Deci, la un moment, la prima dată, el era în puncte, toate punctele de pe Terra de dedesubt și deasupra au, s-au dus în zonele respective pionii principali, carcase și pioni care au preluat virusul pe corpul lor, le-au uh, au adus, așa zis, la suprafață, au potențat din interior și s-a format egregorul. Le trebuia să formeze egregorul. Dacă nu formau egregorul, panica, egregorul din panică și frică și atunci au putut să văd că le dau drumul și din interior și de sus le pulverizează. Scanează urma energetică la 3, 1, 2 și 3. Virusul a fost eliberat pentru distrugere fizică sau pentru transformarea fricii planetei? Nu, a format egregorul de formare a fricii. Virusul a fost în primul rând, pentru cât mai mult să prindă cât mai multe corpuri fizice și să transforme următorul, următoarea carcasă umană, să o transforme în bionic. Deci baza asta a fost. Pentru a adapta corpul la Da, o stare mai dar la corpul bionic, ușor manipulabilă. da. Păi în corpul bionic nu mai sunt, uh, nu mai, nu mai sunt structurile astea uh, interioare foarte mult. Nu mai sunt microcristalele astea care sunt libere, care încă le folosește. Din interior le folosește, sufletul le folosește,
le concretizează spiritul, le adună într-o formă de informație, vor să dea la o parte asta. Și nu le-a reușit. Le-a reușit fiindcă nu se adaptează corpurile, vor să prindă, adaptându-se corpurile, vor să prindă sufletele care au dereglat, deci sunt așa zise morțile astea subite. Bine că și carcasele lor ăstea știu exact, dar sunt care sufletele nu acceptă și lasă corpul fizic. Deci nu vrea să-l, nu rezonează, e deja vibrație foarte joasă și nu vor. Și la un nivel, totuși, sunt în egregoare, dar nu la nivelul de a fi încapsulați în totalitate. Adică au programe mentale, egregor, religie, dar nu să fie folosiți ca obiecte, cum s-ar zice, să fie duși peste tot. Este totuși o conștiință, s-a format ce văd acum în aflare, când văd că nu pot fi. Este o conștiință chiar a părților mari, așa zis, a matricilor, care le lasă să experimenteze în asta, dar nu mai pot fi luate și duse unde vor entitățile și ce vor să facă. Deci, totuși, până la urmă, eu și din partea sursei și matricilor sursei, matricile ca o supraveghere, lăsat până la un moment dat, nu, că deja încep văd că începe ușor, ușor separarea asta de materie neagră. De a faci programele astea dure așa. Deci știi cum e ca un om când te lași până la un moment dat, dar când ai spus stop, s-a dus în experiența fizică. Și aici a început procesul ăsta de lucere. M-am uitat cât pot să prindă sufletele astea care au fost vaccinate și nu și ies din corpul fizic. Deci nu se lasă și să văd că sunt în legătură totuși cu ce sunt ele ca emanație. Și nu sunt chiar lăsate așa, cum s-ar zice, de capul lor. Nu mai sunt. Vor să-și trăiască experiența, dar nu chiar lăsate să mai fie duse. Pe unde, ca să aibă energie, entitățile și materia neagră, să se concretizeze într-o formă sau alta. Să formeze ceva care să... Și sursa nu acceptă. Eu văd că nu intră în conlucrare cu entitățile să formeze sursa asta de aici. Nu. De a să forme, de a intră forțat, fiindcă cele mai multe energii și programe sunt din sursă. Și nu le mai văd că vrea să le concretizeze cu materia neagră să formeze sursă. Nu. Rămâne ce se poate, după aceea se autodistrugă, ca o așa zis autodistrugere. Ce nu mai e pe energia creației. Este totul spațiul sursei aici. Cine este doctorul Fauci în proiecția subtil materială? Entitate. Un executant orb sau un alchimist suprem care înțelege consecințele? Știe totul ce distană entitate. Un hibrid din toate. Ca un hibrid.
Deci are toate programele toților puse în sistemul ăsta, calculatorul ăsta din cap. Cum arată biroul său în stratul eteric? Există acolo entități supraveghetori? Păi sunt foarte multe că lucrează împreună. Cel mai mult are program mm, și de combinație de astea ale entităților, al mantidelor. Uh, Ele sunt foarte mult aplicate, sistemul lor este pe așa ceva. Și ele sunt făcute să lucreze să zicem, în sistemul de nemușuroi, dar e altă imagine. Așa zis mușuroi, cu multe, foarte multe. Fiecare cu ce sistem de cercetare, de descoperire, cum se face, adică cum se combină și sunt ceilalți. E un întreg sistem ca pe structuri. Și după ce s-a făcut virusul, a intrat în celălalt, a intrat structurile celelalte de propagare, de conservare, înmulțire, propagarea în Petera. Deci sunt mult mai multe sisteme. Dar el este cea mai mare programare, oare, este din Mantile. Partea de Mantidoism, cu cercetarea și văd că este pe cercetarea asta, pe transformarea cercetărilor medicale a noului om. Bine, toți vor, dar aici să, că văd în spate că toți vor să transforme, să fie aservit și planeta și ce mai văd implementarea virusului ăstuia și pe Terra peste tot, ca și Terra să fie transformată. Și deci totul să fie transformat. Nu numai omul. Copaci, natură, flori. Tot Deci e mult mediul. mai amplu. Descrie simbolul de pe peretele spațiului său mental care semnifică ascunderea. E ca o poartă, deci știi, așa zis, ca o poartă, cum sunt porțile stelare. E ca o poartă rotundă și sunt mai multe simboluri care nu pot să intre. Simbolurile astea sunt cele ale entităților, fiecare corespunde cu ea și pot intra. Intră pe cheia simbolului, în mijloc, deci cheia asta simbolului desface o, o poartă care intră. Și cei care sunt din afară, ce nu corespund, nu pot intra în spațiul ăsta. Dar, în schimb, intră sufletele, trec dincolo de o altă energie, fiindcă sufletele, părțile subliminale, care intră și culeg informația, n-au limită, fiindcă aici e spațiul sursei și intră în orice bulă și spațiu temporal. Ele sunt plasate, văd, sunt plasate într-un spațiu energetic, în altă bulă temporală. Dar cine vrea să ia cu adevărat informația și o culeagă
o culeagă ca ființe și nu sunt sub nicio influență a lor și să o dea, să o propage, nu sunt limitate. Doar care vor să-și fure unul de la altul, care nu sunt în înțelegere și nu pot intra. Și fiecare aici văd că și are spațiul, entitatea care intră pe cheia asta, intră într-un spațiu anume, nu intră în toate spațiile. Când, Numai mantidele intră prin mijloc și au spațiu din centru. Da. când Gabbard vorbește despre statul profund, ce formă ia această structură? Este o caracatiță, rădăcini de copac sau un mecanism? Este un mecanism complet care cuprinde tot. Și cuprinde toată Terra în sine, cu tot ce este pe ea, care vrea să fie un globat. Dar văd că se destructurează. Sunt pe Terra multe ființe într-o formă sau alta conștiente, știu și nu știu. Văd că mai destructurează din ea și la un moment dat se sparge câte o, știi, când crapă câte o țavă într-un loc. Și nu poate fi, uh, uh, știi cum, nu poate fi asamblat mecanismul să închidă Terra totalitate. Deci e un mecanism complex cu toate entitățile, sunt cuprinse toate entitățile, mecanismul ăsta energetic, văd că sunt legate de lună, de Saturn, dar nu pot să-l prind în totalitate. Se sparge, există ființe care sparg energeticul, fac legătura cu surse, fac legătura și numai cu sursa și cu, știi cum, așa zis, sinele lor și așa zis frații stelari. Și ele sunt vibrații, dar cei din vibrații înalt, cei din înalte care sunt bucăți de ființe care sunt din ale lor, din matrice. Și nu reușesc să o... Și îmi vine informația de 240.000 de ani, tot încearcă tot felul de... Reușesc o parte, iar să destramă, iar să reface Terra, iar să reglează la sursă, iar încearcă. Deci văd diferite etape care tot încearcă să o... Unde în corpul acestui stat sunt implantate firele de control a lui Fauci? Eu văd ca tot pe teritoriu, tot în fapt. Bine, sunt peste tot, că e ca niște fire. Dar aici văd, știi, ca ala de caracatiță. E ca tot așa, ca un, un, un mecanism tehnologic, tip AI, cum se zice, de la AI, o, e una dintre structuri pe, de transformare a omului bionic. Ele sunt mai multe structuri. Sunt în alte părți, văd tehnologii și astea cu care vor lucra oamenii bionici. Aici văd de tot mai o parte. Nu-mi vine cuvântul aici, că sunt în imaginea lui și e format așa ca un înalt.
Și de aici sunt tot felul de structuri care, mecanism, așa, ca într-un calculator. Și se pun și sunt legate la Petera. Și el este legat aici cu computerul din cap, cu ăsta de tehnologic ai. Că între el și sistemele astea sunt ca un așa zis feedback, tot timpul cum e sistemul nervos central din corp. E legat la sistemul ăsta tip calculator. Cum arată energia dolarului contribuabililor convertită în această cercetare? Este lumină furată de la cei adormiți? Da, în primul rând că pe fiecare uh, este e ca o plăcuță neagră cu simbolurile, toate care sunt și a entităților dracu, că sunt mai multe aici, văd. Și văd că o scânteiuță de lumină care le, le sunt activate. Și cine le ia în mână, prin simbolurile astea, formează ca un ăsta de scurgere a abundenței, energiei pe, pe abundența fizică, materială și văd că sunt acumulate, așa zis, bănci și astea se potențează energia asta și ei adună de aici. Minciuna în fața Congresului arată ca o mască trasă pe față sau ca o fisură în spațiu? Nu, astea în fața Congresului sunt ei entitățile toate. Deci este ceea ce se vede omenirea și e dată ca informație omenirii ca să participe. Și văd că sunt entitățile în toată regula care își împar sarcinile și fiecare ce își cere domeniul ei de energie, de propagare, de ce are nevoie fiecare entitate în parte. Și pentru umani se înțelege omenirea din el, să participe. Adică e dată efectiv pentru mințile umane să participe și ele. Și energia umană, că de fapt, și mai mult de energia umană. Și prin asta văd că ne aduce, angajează și energia terei. În ce chakra umanității s-a format principala breșă din cauza acestei minciuni? În primul rând, în sistemul de programe care l-a pus în carcasa umană. Aici, fiindcă totul e transmis pe linie de programe mentale, e ca un pachet mental. Și este pus în fața ceacrei vizualizării cu adevărat. Pachetul ăsta, sistemul ăsta de programe, uh, e pus în spatele oceanului de a vedea cu adevărat, de a extinde lumina și a vedea realitatea, să vedea spațiu și e pus în față. Și ele dau spațiul ăsta de programe să-l primești și să te uiți aici
și la ce sunt oamenii acolo. Nu să te uiți din spate și să vezi tot. Și fii atent. Acum văd cum e transmis. Deci de aceea se dezvoltă foarte mult intelectul și partea asta. O, omul să se uite în sistemul de programe care îl primește informația, să-l dezvolte mai mult, să nu se uite în spate ce are cu adevărat și să penetreze informația și să vadă cu adevărat ce e în spate. Deci e ca prin asta se formează noile structuri ale societății. Există o anti-Gabbard, o figură din umbră care încearcă să șteargă această informație de pe planul eteric, chiar acum. Nu, în momentul când ele se autoșterg, adică nici nu, cum să spun, ele oricum vor fi informația sus. Sunt efectiv dizolvate când aduc, când vin de sus. Bine, sunt și civilizații mai înalte care uh, lucrează în combaterea lor uh, și de desubt și deasupra, dar într-un alt spațiu energetic care nu corespunde cu ăsta, cu ce vor ei să facă în spațiu 3D și expulsă însă și energia din sursă care transcende toate spațiile, toate timpurile, care este lumină și efectiv se autodizolvă. Eu văd cum vine energia, mai ales când e lăsată liberă sau sunt de pe Terra, multe ființe, sunt puncte de lumină care dau voie la energia din sursă, deschid ca un, un cordon de lumină și în locurile dar se dizolvă. Se dizolvă, dar asta nu înseamnă că informația dispare. Nu dispare, văd că se concretizează ca o, știi cum este istoria, adică de a avea acces la informații. Se distruge energia și din locul respectiv nu rămâne nimic și se transformă în altceva mult mai luminos. Sau cine și-a venit, cum mai este mama Terra în locul ăsta respectiv care vor să-l distrugă, își ia uh, energia și forma ei originală și locul primește primește spiritele astea ale plantelor, ale animalelor care se mișcă pe ea. Deci, într-un fel se lucrează, da, nu cum, să zicem, mintea umană, cum e învățată într-o formă. Da, se lucrează, dar în alte forme profunde, cu energii, și le transformă și noi vedem concretizat de oameni, o văd concretizată să schimbă imaginea locului, așa zis fizic. COVID-19 a fost o pedeapsă pentru umanitate sau un test de trezire? Dacă nu este, astea sunt programe inoculate, pedeapsă. Asta e program inoculat. Trezirea, în momentul când,
ajungi să ai probleme pe genul ăsta de COVID, cu asta, faci ceva. Adică te mobilizezi și să combați asta. Nu te trezești? Ba da, ca un program de trezire, când faci ceva. Bine, o formă de trezire. Da, o Faci formă ce? de... Să combați. Este o formă de trezire. Deci e doar nucleul ăsta, dar nucleul nu e ca o pedepsire a umanității, ca o închidere a terei să ai un control, să fie controlat în totalitate, ansamblu mare. Dar aici este frecarea energiilor, adică tu aduci pedeapsa, eu nu o văd ca pedeapsă, fac ceva în domeniul ăsta. Adică ei spun că e ca o pedeapsă, eu spun că vreau, nu este pedeapsă și vreau să mă trezesc. Cam în felul ăsta să văd, văd cum se mișcă energiile și oamenilor. Adică e ca o formă de neacceptare. Și e o formă de trezire. Prin neacceptare e o formă, un aspect de trezire. Dar nu există trezirea totală, că dacă ar fi trezirea totală, ar, ar pleca ăștia din spațiu. Da. Da. Vezi un arhitect în spatele lui Fauci? Confederațiile astea, galactice ale entităților, cum se numesc federații, confederații galactice ale entităților. Fiecare cu zi, draconie, reptilian, toate astea. Este un arhitect complex. Da, că deja și ele, ca și sursa, cum și ele s-au transformat în sursa asta lor. Neagră le-a concretizat prin lumină în diferite forme și energii. De a acapara și a transforma lumina să prindă formă. Deci, pe ansamblu, așa zis, este arhitect. Descrie egregorul Big Pharma ca pe o ființă vie. Aici e caracatița. Cu ce se hrănește? În afară de bani. Cu energia din corpul uman. Prin fiecare de astea, ce primește corpul uman, prinde câte o capsulă de lumină. Și o dirigează cum vrea ei, ca și cum scânteiuța asta tot aprinde lumină și și formează ca un plan mare și adună lumina ca o concretizează și o duce, pleacă dintr-o parte a corpului sau o creează ca Această un energie aglomerat. se ridică spre parazit. Da, deci în corpul fizic se formează ca știi, dependența aia, aspectul, ca un moment, ca o formă de supraviețuire pe o linie. Așa zis, a corpului fizic pe o linie, formează ca un implant mai mare cu multe în corp. Știi cum o văd? Cum e floarea așa am făcut analogia floarea de pădure, coada șoricelului, cu multe din alea pe tot corpul. Alea se duc, luminile astea mici se sting într-un simplu impas și formează din corp în anumite zone, ca o breșă energetică și se duce către sistemul lor, că ele sunt
formate unde tehnologice de astea și ele se duc pe vibrația și unda tehnologice, se duc în sistemul lor. Și este foarte mare. De aia se numește, arată ca o caracatiță. Toate tentaculele astea, toate astea adună peste tot și concretizează în cercetări, în toate laboratoarele astea de pe Terra și din afară, cum se mențină uh, în tot felul de nanobos, tehnologii, substanțe, așa zis, care activează, stimulează celula să ducă către ele. Dar ele pot fi și benefice, când văd că în momentul când te concretizezi pe tine, le închizi porțile și îți dai tu ție energie. Da, asta e un mecanism care, da, stai frate, că pot să-mi concretizez. Mi le da? Hai că mi iau. Dar îmi dau mie energie și mă vitalizez. Le-ai închis iarăși cei. Da, În ce strat al Pământului se află acum cheia fișierilor fauce făcute publice de Gabbard? în subteran, în laboratoare, în sistemul ăsta de subteran. Bine, sunt și în afară, dar e vorba de, văd, văd în nivelul ăsta, unde sunt toate laboratoarele, sunt și mai, e formată ca o, nu rețea, este câmpul energetic. În totalitate este Terra, au spațiul ăsta energetic, așa zis, bola energetic, dar e aceeași vibrație. Și ei pot să meargă peste tot. În spațiul ăsta este. În tot, în spațiul ăsta. Informația din aceste fișiere ratează Da, frig sau căldură. nu că e neagră, neagră. Deci banda asta, în spațiul care sunt ele, sub Terra, peste tot, este neagră. Păi e frig de... Dacă te duci să simți energia locului, frig. Elena, dacă privești ADN-ul unei persoane care a primit vaccinul, diferă el acum de planul original al creatorului? Da, e o metamorfozare, fiindcă și creatorul lor, că nu e creatorul lor, nu e creația originală, se metamorfozează cum merge și sursa și nu este de planul original, este de planul al lor de experimentare și de manifestare în funcție de ce energie accesează, de ce energie ale sursei accesează, ca să poți să lucreze cu ele. Bine, planul original este să manifeste cu energia sursei, că nu se pot manifesta atât. Dar e în funcție de ce energii și planuri ale sursei și ce bucăți deține din sursă, pe ce formă și energii de manifestare, că asta are sursa. Și e ca o formă de, așa zis, metamorfozare. A avut virusul propria sa inteligență? Și dacă da, unde a dispărut acum? Este într-o formă tot așa, metamorfozată.
dar nu are puterea aia care și-au dorit ei să acapareze tot. Este pe pauză sau este deja Metamorfozată. metamorfozat? Metamorfozată într-o formă mai ușoară ca să poți să mănânci ceva energie. Adică să nu închidă corpul și să transforme energia asta a sufletului, să poți să le înglobeze, le văd că intră într-o formă AI sau pot să-și opună ele ca entități să fie independente și să se manifeste. Nu, nu sunt așa. Așa au vrut. Așa sunt date în populație și să adune energie pe frecvență, adică într-o formă mai ușoară, că n-au putut să facă ce au vrut. Și mai sunt corpurile care ușor, ușor mai transformă câteva, da, un proces încheiat într-o mie de ani. Nu le-a mers. Adică nu mai merge asta. Care element din cele patru, foc, apă, aer, pământ, a fost cel mai pângărit în procesul acestei escrocherii? Pământul, Pământul. materia. Bineînțeles că s-au potențat și celelalte, dar în primul rând materia, adică pământul și corpurile fizice. Aia au vrut să o închidă. De fapt, au vrut să închidă materia prin materia. Că dacă reușeau să transforme metabolic corpurile și metabolic, cum s-ar zice, m, materia mamei Terra, o transformau cum au vrut-o ei, fiindcă și până la urmă au combătut celelalte energii, adică n-au primit-o, au dat-o sub formă de, așa zis, foc intens, dar foc intens, ăla albastru-negru, să transforme materia, dar văd energiile celelalte care n-au dat voie. Deci, foc, cum s-ar zice, energia fluidică, energia care transformă, așa zisa focului, n-au putut să o prindă, că de fapt prin focul ăsta albastru-negru au vrut să le prindă pe toate. Nu, fiindcă ăștia au fost mici, concretizate, mici și dure și energia focului original, așa zis, transformării, energia fluidică, energia asta, sunt mult mai mari. Și doar le-a pătruns unde le-a prins mici, a mai acaparat. Unde a prins forme mari, nici cum n-a putut să facă nimic. Imaginează-ți sufletul lui Anthony Fauci în momentul morții corpului său fizic. Nu este dus în calculatorul ăsta, că de aia văd. S-a tras în calculator toată informația. Nu este suflet. Nu are A fost suflet. da, a fost un sistem mare de program într-un corp fizic pe carcasă, legată la unitatea asta Mhm. arhonică. Vroiam să te întreb cine îl întâmpină în prag, Păi dar nu, că dacă nu este este însuflețit, este dar este clar. în unitatea asta arhonică cu transformare, și în timp vine altcineva, tot unitatea asta arhonică, să vadă ce mai poate face, să se retransforme, aduce informări din tot felul de cercetări, din tot felul de... Deci nu... Și în timp mai iese cineva, dar o mai văd ieșind în corpuri fizice. Și mai sunt și acum, dar sunt mult mai mici corpurile, mai mici programele pe o anumită structură.
de o secvență ADN, de văd, de schimbarea. Aici a vrut să schimbe totul dintr-o dată. Au crezut că au găsit ceva amplu care pot să transforme totul, să închidă. Nu, energia asta e mult mai mare sursă de transform. Pe ce au vrut să facă ei, fiindcă de ce nu sunt permise? Fiindcă aici este spațiul sursei noastre, nu este spațiul lor. Și de nu mai pot, nu mai sunt lăsați. Și nu mai vrea sursa și este manifestată în ce experimentează sursa, în sufletele, în ființele care sunt pe Terra. Și nu pot. Deci nu pot trece de barieră. Haga este menționat în textul care l-a prezentat Gabbard în Congres. Aceasta este un loc al dreptății reale sau un alt teatru iluzoriu pentru calmarea maselor? Nu, nu, acolo este Haga, de desubt este sala asta unde se întâlnesc în Consiliul Entităților. Aici s-a făcut înțelegere. Unde unde vin și se întâlnesc ăștia din Confederația asta galactică. Vreau să zic că este un teatru. Da, e o sală imensă, văd cu cupole mari, cu simboluri ale lor pe sus, pe astea împrejur, în corp, e implementat în spațiul lor, e pusă bariera energiei Mametera să curgă pe acolo. Și vin prin portalele astea, prin săli, prin uși și prin ușile astea cu simboluri și intră și fac ca un consiliu. A existat un moment în trecut în care această realitate pandemică a reprezentat o bifurcație, iar noi am ales cea mai rea De la direcție. Atlantida. De la Atlantida. Atlantida, um, așa zise titulate, că sunt Tartaria și ce se întâmplă acolo. Deci sunt trei direcții, dar pe Terra. De desubt nu spun că sunt și de desubt, deasupra, dar e vorba de manifestarea de pe Terra. Atlantida a început. Acolo am putut alege o direcție, un vector Da, mai puțin negativ, da? da. Păi s-au desfăcut foarte multe energii și sunt împrăștiate pe Terra. Și sunt multe direcții. E ca și cu turnul Babel, când s-a spart Mhm. energia sferică care cobora legarea portalului, că văd că a spart, că de fapt turnul Babel a fost direct, Mama Terra era legată cu părțile ei din universul ăsta, din creația asta. Era portalul mare și l-au spart și de asta s-au împrăștiat și au intrat toate entitățile. Deci el era ca un ăsta de protecție. Și aici, pe aici veneau civilizațiile foarte înalte care au creat Terra și l-au spart. Aici, de aici n-au mai putut să intre, uh, prin portalul ăsta n-au mai putut să intre civilizațiile foarte înalte. L-au spart entitățile. Deci ăsta este turnul Babel. Acum am văzut informații. Și e cristalul ăla mare de care se vorbește uh, în Atlantida. Era portal natural al Terei cu toate dimensiunile și densitățile nu se pierdesc. Dar nu nimic, că nu i-am format direct cu sursă.
E mult mai puternic. Un firicel de ăsta, o ființă de asta care deschide direct cu sursa energiei, este atât de puternic încât îi dizolvă în jurul ei toate structurile astea care le construiesc ei mici și programele fiecăruia cu ce vor să implementeze entitățile mai mari, mai mici. Elena, privește-ne mâinile, atât ale tale cât și a mele, și nu doar mâinile, energetica noastră. Da, Există acum în spațiu țepi astrale ai virusului în afară, în da. afară, adică când vorbim, îi atragem. Nu îi vedem permanent. Accesăm în altă formă de lumină informația lor. Deci, ca Mhm. și cum când accesezi informația lor, nu ești deschis timp la nivelul ăsta. E vorba de emoții. Văd că știi când se deschide frecvența cu ieși și intră. În momentul când te afectează emoțional, adică cobori breșa și e încă frica aia mică de a fi atacat de virus, atunci intră. Se deschide breșa și ai deschis prin frica aia punctul ăla din interior care este uh, închis, se deschide breșă, dar în momentul când accesezi informația, uh, citești efectiv informația, penetrezi cu lumina, e ca și cum l-ai aprinde, e băga lumină și ai citit informația și te-ai retrage și l-ai dat la o parte. Că avem dreptul ăsta, fiindcă sunt făcute contra noastră, să ne mănânce, să mănânce, să transforme energia și noi suntem conștienți și nu acceptăm. Da, dreptul avem de a le citi informația și a le da la o parte și a te debarasa de ele. Tulsi Gabbard, ce arhetip, arhanghelic sau războinic, stă în spatele acțiunilor ei? Nu, ea face parte din lumină, dar e linia Anunnakilor. E războinică, da, sunt partea asta de Anunnaki care sunt în spațiul ăsta mai luminos. Deci nu sunt de lumină pură, vor să experimenteze, să aibă o experiență normală, să controleze în felul ăsta, dar să nu distrugă, dar tot un fel de, așa zis, luptător, luptătoare. Deci sunt civilizația Anunnakilor cu suflet, dar sunt programele sistemului dimensiunei a treia. O formă mai subtilă a Matrixului. Cadoul său de rămas bun, ce fel de energie este? O sabie care taie capul hidrei sau o torță transmisă altora? Nu, o informație transmisă sufletelor Anunnakilor, care vor să experimenteze într-o civilizație cât de echilibrată. Să ia aminte și să lupte în continuare și să nu lase chiar nivelul ăsta jos să fie folosit. Ei consideră că ei sunt suflete. Și așa și este, dar totuși sunt în sistemul programelor lor. Nu sunt liniile astea, dar cu suflet. Mm. Deci informația este peste tot, dar rezonează la ai ei. Doar?
Rezonează cu toți, dar a ei să ia acțiune și să facă dacă și-au propus Mhm. să facă civilizația asta tot cu un zeu, un creator, un ceva, să fie sub o linie. De ce demascarea are loc abia acum, în această perioadă, și nu un an în urmă sau mai... Se încep să se concretizeze energiile, să intre mai în lumină, s-a destabilizat, s-au destructurat și s-au destructurat din astea, din celulele lor de matrix, încep ființele să le citească din corp fizic, să le citească informațiile și să le dea și ei nu mai pot să le frică să ființele umane uh, au accesat și știu ce înseamnă liberul arbitru și nu mai au, chiar dacă forțează unele locuri, știu că dacă să prind în jocul ăsta energetic o ființă deplină care pot să-i distrugă și nu se formează ca o lumină care pătrunde în ele și desface informația și o dă, o împrăștie prin ușor, ușor. Și e ca o luptă și-a zis luptă, are o mișcare de energii. Și atunci ființele astea formează ca o energie și penetrează, scot informația la lumină. Indiferent că vor sau nu vor, nu vor, ele bineînțeles că nu vor, dar nu au ce face, nu mai au ce face. Și nu mai pot fi distruse și omorâte. Ce sunt din partea lor și sunt sufletele care sunt în karma lor și astea pot să le distrugă, dar adică nu distrug sufletele, corpurile, le trag din corpurile fizice. Dar ele care nu le mai pot face nimic, nu mai sunt sub karmele lor, nu au înțelegeri cu ei și nu au ce să le facă. Pauci, știi că este un criminal și că inima lui este neagră? Dacă este cu o entitate arhonică și astea, ei nu au conștiința asta. Ei Și au, nici nu-i dar pasă, da? da, și nici nu au mecanisme să le... Asta fac, asta știu, asta e energia care este o energie arhonică, este o energie de programe, nu are conștiința răului sau binelui, sau o emoție, sau că creează durere, nefericire și panică. Asta le au ființele și sufletele din. Virusul, ca entitate, se teme de demascare care are loc acum în ședința noastră? Nu neapărat virusul, că el nu are o conștiință doar de a se metamorfoza. Entitățile. Entitățile. Ce trebuie să facă umanitatea pentru a închide porțile deschise la Wuhan? O să nu mai la Iohan. Când ai zis Iohan, am văzut mai mult. Nu le dă atenție. Le cercetează, sunt conștiente de puterea lor și energia lor ca suflete. Restul oricum se vor duce, care descarcase, care sunt în jurul lor răsătopice, să nu fie atente, să fie la atente, băi, cine a picat și să se întrebe, e suflet, e ființă și atunci devin mult mai puternice și stai că până la urmă voi vă faceți rău singuri. Eu sunt puterea, eu am capacitatea de a primi sau nu primi. Îmi scot programul de frică, de egregor care instaurează frica bolilor, frica virusurilor, frica morții, frica... Și atunci nu mai e puterea asupra oamenilor. O ființelor umane.
oamenii sunt de toate felurile. Este Acaso, misiunea COVID-19 încheiată pe planul subtil sau va exista un al doilea val al așa numite recolte a fricii? tot exista valuri și vor exista, că după COVID au tot exista valuri, că vine în fiecare an câte ceva, dar nu mai prinde. Adică nu mai poate fi ce a fost înainte. Sunt date la o parte. Adică nu intră energia să prindă spațiu Africia care să închidă spațiul ăsta pe bord și să îl transforme oricum. Ce au putut să prindă atunci s-a prins, ce nu, nu mai merge. Dar agenda este și tot dau. Wow. Și dacă prind așa, puțin câte puțin, tot e ceva decât deloc. Văd. Încă ele sunt programe instalate, date plecate din unități arhonice care ele se propagă. Ce prind, ce nu mai prind, mai prind, da. Mai adună energie. Deci e ca o propagare automată. În fiecare an, în fiecare spațiu. Mai lansează un virus ăla decât să împrăștie. Îi dau boosturile astea, boosturile de împrăștiere, dar știi, nu se duce. Mai prinde câte puțin, dar nu mai stăm. Mai adună câte un pic de energie. Pandemia și această excrocherie a fost pedeapsă pentru o datorie karmică colectivă a umanității? Așa o consideră ei. Și așa au propagat programul. Ei consideră că totul le este dator. Ei n-au nimic de dat înapoi. Dar e de dat înapoi energia cu care s-au transformat. Deci a fost un program lansat. Nu este nicio datorie. Fiindcă ei sunt mâncători de energie, nu noi, de la ei. Noi nu mâncăm energie de la ei, ei mâncă de la noi. Și e lansat un program, un sistem, pe Rico și pe sistemele spirituale și religioase. Elena, unde se află punctul de forță în acest haos pentru ascultătorii noștri obișnuiți al ședinței noastre? Punctul de haos, Da, punctul de forță. Ce ar trebui să conștientizezi pentru... însă și informația se transformă în fiecare pe ce matrici sunt fiecare, forma lor de înțelegere. Și se aprinde ceva în ei, ca o conștientizare, așa. Și devin mult mai, cum să spun, mult mai observator și nu mai sunt legați. E ca și cum își îndreaptă atenția în altă parte, adică a prins informația, a văzut că nu, nu poate fi, um, dacă are, să uite la forța din interiorul lui și la energia și creatoare care o are, nu mai poate fi uh, mai accesa punctele negre, deci nu mai să, ca și cum se dizolvă punctele astea negre. Și da, văd că intră ca și noi, le citesc informația și le expulzează. Asta e cea mai mare nenorocire pentru entități. Chestia asta a intra în informație cu conștiința asta sursei, cu conștiința ta ce ești ca ființă, le
citești informația, le descarci, programele de cum zice, le decodezi toată informația, e cea mai mare nenorocire a lor. Și că prin asta nu poți să penetrezi spațiile și timpurile, că se formează o barieră mare de lumină și ele pierd spații vitale. Cum arată adevărul din spatele cuvintelor crime împotriva umanității? Îl văd în două părți, și în parte de lumină și în parte de întuneric. Și în parte de lumină, e ca și cum ființele astea, civilizațiile astea de lumină și ființele de lumină de pe Terra acuză entitățile că fac crime împotriva umanității. Și ele, programul lor, este a umanității, nu a ființelor umane. Că voi nu puteți fi omorât. Adică arată carcasele lor că se distrug. În momentul în care adevărul este pe deplin revelat în toate lumile, ce se va întâmpla cu umbra din spatele figurii lui Fauci? Se dezintegrează unitatea arhonică. Dispare sistemele astea farmaceutice, apar astea noi. Apare rezonanța între animale, ființe umane, plante. Se produce ca un transfer între Terra, de materie viră între ele. Și dispar unitățile astea arhonice ale uh, celulelor, cum să zice, artificiale, care le bagă în corpurile umane să formeze implanturi și sau să întrețină anumite constructe pe corpuri, să mănânce energie. Și atunci e o transformare, cum s-ar zice, în lumină, ca să înțeleagă mintea umană, în adevărata lumină. Bine, Elena, acum la 3 formez o bulă energetică din vibrația sursei primordiale, 1, 2 și 3. O informez cu toată informația pe care am descoperit-o în această sesiune. De asemenea, prin intenție, formez o tabletă antidot antivirus și nu doar antivirus, Da, antiagresivă împotriva tuturor așa numitor virus, da, indiferent de denumire și scop. da, e 1, lumină, 2, 3. da. E lumină pură, scoaterea programelor O, frica de o moarte. tabletă a adevărului pur. Da, anul Și ăla. la 3 o expediez către toți cei care își doresc, fără a, fără a le încălca liberul arbitru fiecăruia. Da, Dorește să o acceseze această s-a informație, împrăș- tabletă, această bombă s-a informațională. împrăștiat în spațiul lor. Sunt, știi cum, o imensitate de tablete din astea în spațiul surse și în spațiul lor nu poate fi atacată și când ființele merg prin spațiul ăsta, dau de tabletă și o iau. Și atunci se retrag. Deci, efectiv, s-a împrăștiat și este în spațiul lor și în bulele lor, nu în sursă.
în toate spațiile, timpului și pământilor. Când se duc acolo să acciteze, accesează și pastiluța asta de antidot. Și astea în timp, pastilele astea se unesc între ele și formează ca o sferă mare luminoasă și uh, distrug și informația și gregorul și Nu se da, mai alimentează, nu mai da, nu se primește. mai alimentează, da. Bine, Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum, la 3, ne deconectăm de la toți, de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energiza la maximum. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat, în stare de veche proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească, clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii, completrează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit. Cum te simți? Foarte bine. Minunat. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacția voastră la informațiile surprinzătoare, dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misiile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!